Auzi, mă, dar ar trebui să punem undeva un telefon de să filmeze, să vedem toată reacția. Știi? Ceva, să-l lași să filmeze, așa, știi, dar undeva... Dar nu îl recunoaște. Trebuie să filmezi sau cum? Nu, ar fi mișto să punem un telefon care să stea să filmeze, așa, știi? Nu, că, dar trebuie, nu, că pe urmă, dacă filmăm nu se vede, dacă sunt luminile stinse. Și buchetul de flori? Ce ziceai, Gigi? Bună, bună. Cine îți face? Îți face cineva semn? Îți face cineva semn când vine? Ce? Îți face cineva semn când vine? Ha? Dar vă rog eu în liniște acolo. În liniște că ne aude. Mamă. În liniște că ne aude. Nici o muzică.